Da, Dumnezeu poate să distrugă răul și iată că acesta chiar o va face. De ce încă nu se întâmplă? De ce încă suntem înconjurați, asaltați de această forță malefică? De ce nu intervine Dumnezeu? Pentru că voi luați apărarea răului. În ce fel? Nu acceptați că sunteți copiii lui Dumnezeu. Nu acceptați adevărul despre viețile voastre, despre alegerile voastre. Nu vreți ajutorul lui Dumnezeu, ci preferați să vorbiți cu orice altceva decât Tatăl vostru. Voi nu credeți că Dumnezeu e viu. Așa, în ce fel așteptați să fie învins răul când voi stați fix în fața lui?